Bună, Leu, și mă bucur să te am aici alături de mine. Aceasta este o citire cu un mesaj atemporal și îmi propun ca acum să explorăm gândurile, sentimentele, acțiunile persoanei cu care ai de a face și în același timp și ale tale. Vom extrage și răspunsuri pentru alte întrebări care au nevoie de răspuns în funcție de direcția în care se îndreaptă citirea, așa că puteți să luați pentru voi ceva de băut și haideți să începem. Acestea fiind spuse, invoc aici energia arhanghelilor și a îngerilor iubitori și preaputernici să ni se alăture, să ne ghideze și să ne protejeze în acest spațiu comun și vreau să văd pentru tine, Leu, care este mesajul din partea îngerilor, mesaj pentru Zodia Leu și pentru persoanele care urmăresc, de fapt, acest videoclip. Care este mesajul pentru tine din partea îngerilor romantici? Ce fel de conexiune împărtășești tu cu persoana dragă? Flirt. Extinde energia ușoară a sufletului tău către ceilalți. Extend your light-hearted energy to others. Și la baza pachetului avem această carte care ne spune că tu de fapt îți chemi sufletul pereche, te rogi pentru sufletul tău pereche și spune aici că rugăciunile, afirmațiile și vizualizările tale ajută să vă aducă împreună. Ok. Deci ești îndemnat să flirtezi cu această persoană pe care o ai tu în viața ta în această perioadă. Voiam să întreb cine ești tu în această conexiune și văd casa. Casa vine cu stabilitate, bineînțeles, cu momente frumoase petrecute acasă. Avem și îndrăgostiții la baza pachetului, ceea ce îmi spune că poți să petreci foarte mult timp acasă cu persoana dragă în această perioadă sau timpul petrecut cu persoana dragă acasă este de calitate. Hai să văd cine este această persoană. Văd aici această doamnă, numărul 29. Poate fi o persoană care se gândește și bărbatul la baza pachetului. Aș spune eu că poate fi cineva în energia sa feminină, dar având în vedere că avem această pereche, numărul 28 și numărul 29 aici, care a ieșit pe masă, există un echilibru între feminin și masculin în această persoană. De asemenea, poți fi chiar tu energia feminină și această persoană să se gândească foarte intens la tine, cu foarte mare intensitate și chiar să te vadă în această energie frumoasă. Pe tine, dacă ești energia feminină, aș spune că aștepți foarte mult acasă, în spațiul tău intim, aștepți această persoană. Care este situația dintre voi? Care este situația dintre voi? Hai să vedem. Și mă gândeam la cu acest card, numărul 29, mă gândeam la faptul că poți să te simți ușor închisă acasă, închisă acasă. De fapt, inima ta să te cheme într-o cu totul altă parte. Și cheia, soluția pentru această situație ar fi ca tu să trăiești în prezent, în acest moment,
în acum. Ok. Hai să vedem acum pentru mesajele din tarot. Ce mesaje avem din tarot? Mesaje relevante pentru tine. Pentru tine și persoana dragă. În ceea ce privește gândurile, sentimentele și acțiunile voastre. Pentru leu. Ok, la baza pachetului avem acest card 3 de monede care ne vorbește despre lucru în echipă, despre faptul că voi faceți o echipă bună în timp. Parcă ați depus foarte multe sacrificii în această conexiune. A existat, poate să fie existat și un final, sau ați decis să puneți punct la ceea ce înseamnă toxicitate și asta prin sacrificiu, prin blocarea acestor energii negative. Ok, în gândurile tale văd asul de bâte, sentimentele 6 de cupe, 8 de spade în acțiunile tale, gândurile sale 7 de spade, 9 de bâte în sentimentele sale, 7 de cupe în acțiunile sale. Surpriza din partea Universului o reprezintă Împăratul. Sfatul divinității este Regina de bâte și avem aici și Cavalerul de monede în viitorul posibil pentru voi. Ok. Aș putea spune că din partea ta există o mai mare deschidere spre această persoană și și sentimente și dorință de armonie și pasiune aici. Nu știu de ce această persoană este oarecum confuză. Hai să vedem, să clarificăm. Asul de bâte pentru leu, pentru ceea ce ai tu în mintea ta. De ce asul de bâte, acest nou început sau chiar inspirație poate fi? Prea multe cărți. Am văzut Marea Preoteasă totuși. De ce asul de bâte? Regele de bâte. Regele de bâte este energia ta, energie de foc. Și 7 de bâte la baza pachetului. Da, mi-arăți că ești un luptător și în mintea ta gândurile tale sunt pentru a obține ceva anume. Îți dorești ceva anume cu foarte mare intensitate aici. 7 de spade, cum am spus, este în mintea acestei persoane. De ce 7 de spade? Este personajul care acționează pe ascuns. Este cartea hoțului de asemenea. De ce 7 de spade totuși? Uneori 2 de cupe. Poate că această persoană ține această legătură în ascuns. Poate că nu vrea să fie cunoscută de ochii lumii această legătură cu tine, pentru că 2-ul de cupe reprezintă parteneriatul cu tine. Dar se sustrage de la această legătură sau pentru a avea această legătură cu tine, se sustrage și parcă și nu vrea să aibă atenție din partea celor din jur pe această legătură, pe această conexiune. 6 de cupe este în sentimentele tale. De ce 6 de cupe? De ce 6 de cupe? De ce 6 de cupe? Spune-mi, te rog, câteva cuvinte despre acest 6 de cupe. 6 de monede. 6-6. Poți să cauți acest număr angelic. Și regele de cupe.
Există aici poate cineva din trecutul tău cu care vrei să echilibrezi balanța. Poate fi un semn de apă, pentru că văd acest rege de cupe la baza pachetului, nu neapărat, dar acest rege de apă este regele sentimentelor, este regele care are o anume inteligență emoțională, de fapt stăpânește acest tărâm al emoțiilor. Acum, în ceea ce privește 9 de bâte în sentimentele sale, este războinicul rănit, da? Oarecare, parcă simt că această persoană ar spune nu mai pot, așa nu mai pot. Pentru că își dorește acest nou început cu tine, vezi tu? Dar există și greutate aici. De ce 9 de bâte? De ce 9 de bâte și nebunul? Foarte multă atracție, văd diavolul aici, foarte multă atracție, da, dar în același timp și toxicitate. Parcă nu vrea acest lucru în viața sa și e de înțeles, nimeni nu își dorește acest lucru, doar să, nu știu. 8 de spade în acțiunile tale. De ce 8 de spade? De ce 8 de spade? 8 de spade. 8 de spade este clarificat de 8 de spade. Foarte multe sincronicități. Am avut 6-6 aici. 8 de spade, 8 de spade. Te simți foarte mult în mintea ta, legat în gândurile tale, parcă fără portiță de ieșire, te simți izolată, izolat. E nevoie să iei o anumită decizie în această conexiune foarte puternică pe care o simți cu această persoană. De ce 8 de spade? Mai spune-mi, te rog, câteva cuvinte despre acest 8 de spade. Regina de monede. Și la baza pachetului avem cavalerul de spade. Poți să ai pământ pe harta ta natală, dar în același timp cred că ai făcut și faci anumite sacrificii în această situație pentru această persoană, pentru că această persoană, să nu uităm, are și diavolul în energia sentimentelor sale, dar are și 7 de spade în gândurile sale. Deci undeva e ceva toxic aici. 7 de cupe în acțiunile sale îmi spune că persoana asta poate să aibă chiar opțiuni pe care și le explorează. De ce 7 de cupe? De ce 7 de cupe? Poate fi confuză în același timp, dar e un capitol încheiat pentru această persoană. De ce 7 de cupe și lumea? De ce 7 de cupe și lumea? Încă o carte pe aceste carduri. 7 de cupe. Curios. Parcă la muncă are foarte multe opțiuni, e prins cu ceva. Acum, în ceea ce privește surpriza din partea Universului, văd împăratul. Împăratul vine cu energie de control, de autoritate, de eu sunt bărbatul aici, da? Și văd și regele de cupe. Iarăși regele de cupe pe care l-am văzut la baza pachetului atunci când am mai clarificat, cred că aici, în sentimentele tale. Există sentimente aici, dar cineva
poate fi un scorpion, cineva, cred că și le ține în frâu foarte bine, nu și le exprimă. De ce împăratul și regele de cupe? Poate fi o persoană cu berbec pe harta sa natală. 9 de spade. Multe griji, nopți nedormite. Și asta e în surpriza din partea universului, în ceea ce tu nu simți, că încă nu știi că vine în direcția ta. Regina de bâte, cred că asta este energia ta, deși am văzut și aici regele de bâte. E în sfatul divinității. De ce regina de bâte? Hai să vedem. Prea multe cărți. O să iau doar una sau două, dacă vor să ni se arate. 10 de bâte. Poate fi să muncești la energia ta, la atractivitatea ta, la magnetismul tău, nu știu, rutină de fitness sau de asemenea alimentație sănătoasă, să ai o energie pozitivă iarăși. Și nu îți va fi un lucru ușor acest lucru, să faci toate aceste lucruri. De ce 10 de bâte și regina de bâte? Iarăși foc. Văd aici 5 de spade. Cred că te confrunți cu anumite persoane care, cumva aici, aceste cărți vin ca o atenționare pentru tine, că există anumite persoane din exterior care pot să intervină aici, dar îmi spune de asemenea și că faptul că tu ești pregătită să înfrunți toate aceste lucruri, ești pregătită să înfrunți toate aceste lucruri. Universul este de partea ta, nu-ți pierde speranța, nu-ți pierde credința, avem și steaua aici. Ok, cavalerul de monede este în viitorul posibil între voi. De ce cavalerul de monede? Opt de monede. Și iarăși regina de bâte la baza pachetului. Aș spune eu că aici, în viitorul vostru apropiat, ambii veți fi dispuși în a lucra la această conexiune, în a repara ceea ce poate s-a stricat între voi, pentru că văd și 8 de monede, sunteți dispuși să duceți acea muncă și să faceți, să performați, dacă vreți, acea muncă care să ducă la ceva mai bun pentru voi. De ce 8 de monede? Sau poate fi pur și simplu că vă focusați foarte mult pe munca, pe cariera, pe abundența voastră. Deși nu cred, este o citire în dragoste și nu prea dau atenție acestor detalii atunci când fac astfel de citiri. Da, e vorba despre fie un angajament serios între voi, fie o căsnicie, fie o legătură foarte serioasă la care sunteți dispuși amândoi să depuneți efort pentru a repara, pentru a avea ceva mai bun aici, pentru că văd și regina de cupe, am văzut aici în etalare regele și regina de bâte, regele și regina de cupe, aici multă dragoste, sentimente, deși văd din partea acestei persoane o anumită doză de toxicitate pe care aș spune eu că și-o dorește să lase în urmă, dar nu știu, încă nu are abilitățile necesare. Hai să văd acum care ar fi mesajele
din partea acestei persoane pentru tine, care sunt mesajele pentru leu, din partea acestei persoane, care sunt mesajele. Te iubesc. Și asta a ieșit și la berbec. Interesant. Care sunt mesajele? Încă un mesaj pentru leu. Vreau să îți spun cum simt sau ce simt. Iar la baza pachetului am știut exact ceea ce fac. Da, ceva aici e, dacă vreți, cusut cu ața albă din partea acestei persoane, aduce și o doză de toxicitate. E ceva aici, pentru că văd diavolul și 7 de spade și nu-mi place această combinație să văd în energia acestei persoane. Ok, voi veți ști cel mai bine despre ce este vorba, eu am să las citirea aici. Nu uitați, dacă rezonați cu acest mesaj, să vă abonați canalului. Eu vă aștept cu drag aici, vă îmbrățișez cu drag și recunoștință și ne vedem curând. Pa, pa!